ascultă, dansează. Dar m-am schimbat eu. Hala, Vasile, ha. Îți vin curvă alea. Vasile, ia pe cel mai mare vagabond. Eu vin cu azi și mișto. Dar Eu uite. mă retrag. Nu trebuie să mă bag. Vasile, ți-o pe cel mai mare Nu, vagabond. dar nu mai, hai schimbă, nu mai trebuie să mă bag. Mai flash. Nu bag el. Nu mai am nica, Vasile. Îmi place, vezi, tot mă ating, dar nu vreau un bag. Vezi? Ia vezi, asta e bună? Și aici, John, aici, nu? Ia zi, Andrei. Au venit bicul la treabă. Dar n-am treabă cu bicul. Știi, dar bă și așa este. Asta nu mă bag. Oh, fuck! Și băga la telefoane acolo. A fost și cu el. Oameni muncitori, băi, oameni muncitori. Gata construcția. Hai, mă, să ies. Nu, așa. Bravo. Trească. Trească lăutarul. Ia zi ceva, băi. Băi, nu-i da, băi. Ia zi ceva așa, băi. Băi, nu batiți, băi. Băi, nu-i da, băi. Nu mai bag nimic. Băi, nu da, băi, nu cu piciorul în cap, băi. Băi, Valeru. Fă-o leacă aici, băi, Valeru. Fă-o leacă capra. Va din palme, așa. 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 Ia față. Joacă. Hai Hai înăuntru el. Dă-i una. Elvic. Hai înăuntru. Ia-o, Vasile, fă melodia asta. Ia, bagă-mă, da. Am fost și voi fi eu o legendă vie. Am trecut prin multe, dar lumea nu știe. Am știut în viață cum să ne impunem și în vârful piramidei să rămânem. Am trecut prin multe, dar lumea nu știe. Doamne, sunt copilul tău, ferește-mă de rău. Bagă și pe asta. Ia, zi cânt în sori, Vasile. Haide-și la vadă, Haide, la toată. Hai să la fratele să vadă, Cânt în sori. Haide-și la Bravo, Andrei, mă. Crezi în soare omul și ăla. Da să la fratele să vadă. Da, vine copilul lângă mine, ca să stai eu lângă tine. Haide-și la vadă. Mai ușurule. De basă mai ușurule. Hai, fă ce-i bași tu. Pentru Vasile. Da, bagă de copilul. Pentru Vasile iau, piesa la Vasile iau. Hai, Când eram tânăr fecior, era în spaima curvelor. Era în spaima munților, mă, nu. La. Nu lasă. Ia, cânt în sori, ia lasă-ți cânt în Ce melodie. te iuia deodată, mai scoală-te un minut, ca să poată Vasile, ca să mai putem. Nu. Haide-și la vadă. Ba da. Bă, dar m-am văzut și eu, văruțul, nu-și nebune. Da-ți la șvetele TikTok, să YouTube. Bă, vadă. văruțul, Pe TikTok și pe YouTube. Persecuți. Și pun și pe Facebook. că nu mai zic nimic, gata, bă. Hai zi, Vas. Trezi flama. Aia cu 7 frați și 3 surori, afară în grădinuț. Nu, toate. De la Nistru mai departe, dorule, dorule ar găsi să-ți bate, dorule. De la Nistru mai departe, dorule, dorule ar găsi să-ți bate, dorule. Deci-am pus niciodată, nimeni nu să ne desparte, nimeni nu să ne desparte. Nici valori cu valorele, nici dușman cu vorbe grele, nici dușman cu vorbe grele. Direct tu scrii că ca în canal de YouTube. La la e la la, la e la la, la la e la la la. Bravo, am. La la e la la, la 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 la, la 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 la.
Nu mi-aș da eu satul meu, nici căsuța părintească. Ta-tai, ta-ta, Nu le tai, ta-ta, ta-ta, tai, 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 ta. Ța, căprițeța, nu te da, nu te lăsa. Asta-i capră de la Monte Costeluța, albă în frunte. Ța, căprițeța. Ia dai da, capra mea e de la Monte Costeluța, albă în frunte. Da, nu te lăsa. Mă pun în cădata. Eu pe deal în jos cu o felie de harbă. Eu pe deal în jos cu o felie de zămor. Da, fă ca ia, ursul mi-a Florian pe bot. Umblă cu da. Fă-și ca ursul. Așa, ia. Ia dă-te cu craci în sus să vedem dacă ești urs. Ia dă-te cu craci în sus să vedem dacă ești urs. L-am adus din Spania, l-am adus cu Sonia. Ia dă-te cu craci în sus să vedem dacă ești urs. Ursoi ca și puii cu ursul de la Vaslui. Hai, Vasile, mai bagi? Ia auzi, Vasile. Să iubești două femei, să nu știi pe care o vrei. Caterina-i mamă la copii, Petronela pofta inimii. 80 de zi mă cer cu viața, cu dreapta mea rup și iața. Da. Și mai piesă mai rămase. Nu, asta mă, cu să iubești două femei. Și cu stânga se fac trei. Una-i mamă la copii, alta-i pofta inimii. 80 de zi mă cer cu viața, Vasile cu dreapta și-a rupt și iața. Și când o dăm la băreală, viața este mai ușoară. Da. Mă, scoală-te, mă, tărângă. Nu. Ha, nu? Sunt băiat. Nu, frate. Ursul meu când l-am adus, bă, să dădea cu crații sus. Bă, asta-i urs de la munte, de unde coajă cupe. Stai urs de la munte, unde coaja și cupe. Ursul meu cu steaua în frunte, au, să dădea cu crații în sus, ca să văd dacă e urs, au. Place. Hai, bag. Place, tare. Muncitor de la Brăila, dă-te așa când bag eu pe la... Dă-te așa, dar nu pe telefon. Asta-i ursul capră nou de la pulă să-l hai, ursule, podată ca să faci vermi în față. Mai dau de la muncitorul următoarea. Mama filmat pe mine. Da, ce, ca muncitorii? Hai, ce ai vrut? Gata, acum ursul. Bă, Ursul meu când l-am adus, să dădea cu croata sus. Îi trebuia ursoaica lui, dar avea și pui cu ea. Puii i-au lăsat în urmă. Și capra-i dădea cu dumă. Bagă el văzătă-n coa ca să cânte capra mea. căpița mea, bag în pula ca Ia ridică coada vulpii să vedem dacă ai frunte. Stai capră din munte ca să dai gol la ciochenul. ta. Gata.